Salut! Sunt Eugen Elisei, fotograf de eveniment și te invit pe canalul meu să afli cum să faci o fotografie să fie mai interesantă. În episodul de azi îți voi arăta cum să realizezi o fotografie în mod creativ folosind blitzul Speedlight sincronizat de cortina a doua și 3 scheme de lumini pentru a face o fotografie să fie mai interesantă. Pentru aceasta voi folosi următoarele echipamente: o lumină continuă, un blitz Speedlight montat pe umbrelă de reflexie, un receiver cu commander wireless pentru blitz și o cameră DSLR montată pe trepied. Pregătirile necesare: montez camera pe trepied și aleg o focală așa încât să am în fotografia finală doar subiectul cât mai mult posibil. Așez subiectul la o distanță potrivită, realizez focalizarea și îi comunic acestuia să nu schimbe poziția până la declanșarea luminii de blitz. Modul de focalizare inițial este cel automat. Focalizez întâi luminând subiectul cu lampa de lumină continuă. Fiind noapte, apoi având confirmarea focalizării, trec focalizarea în mod manual pentru că am un subiect static și repet fotografiile cu diverse scheme de iluminare în care subiectul nu își schimbă distanța față de cameră. Aleg modul manual de focalizare, întrucât, fiind noapte, focalizarea automată a camerei va fi mai dificilă. Modul de declanșare al camerei este cu o întârziere de 5 secunde. Sensibilitatea ISO 100, mod prioritate de timp. Sincronizare blitz pe cortina a doua, iar balansul de alb îl setez pentru lumină de blitz, acesta fiind lumina principală. Blitzul Speedlight va fi setat în mod manual, declanșat remote, montat pe suport de lumini cu umbrelă de reflexie și inițial la o putere minimă 1/128. Voi începe inițial să stabilesc cum doresc să iasă imaginea de fundal, partea mișcată, dorată. Prin testări și astfel voi stabili setările camerei. Schemele de lumini. Schema 1 de lumini. Lumină continuă o voi mișca în jurul subiectului doar prin lateral și în spatele acestuia, pentru a avea un contur interesant al acestuia și astfel încât cel care ține lampa să nu apară în fotografia finală. Schema 2 de lumini. Lumina continuă va avea două poziții. Prima poziție în dreapta subiectului cu un gel albastru, a doua poziție în stânga subiectului cu un gel roșu. Schema 3 de lumini. Lumina continuă o voi mișca în jurul subiectului. Comunic subiectului că vreau ca acesta să se miște și repet schemele de lumină anterioare. Dacă ți-a plăcut ceea ce ai văzut în acest film și dorești să afli și alte moduri interesante de a realiza fotografii, te invit să te abonezi la canalul meu. Vrei să afli cum să faci o fotografie interesantă folosind modul manual al camerei? Dacă da, atunci îmi poți scrie și te ajut cu plăcere. Fotografii realizate de mine găsești în linkul de mai jos. Îți mulțumesc că ai urmărit acest film și abia aștept să ne vedem în episodul următor.